Procter & Gamble, prin campania sa Mulțumesc Mamă, susține dezvoltarea tinerilor prin sport. Împreună cu consumatorii noștri și cu suportul magazinelor Selgros, oferim burse tinerilor sportivi talentați. La fiecare 1000 de promisiuni legate de sport înscrise pe pagina de Facebook P&G România, un tânăr sportiv va primi o bursă de la P&G. Am fost foarte bucuros când am aflat că eu am fost selectat pentru a primi bursa oferită de P&G și Comitetul Olimpic și Sportiv Român. De asemenea, sunt foarte fericit că cineva se gândește la tineri și încurajează să practice activități sportive. Doresc să mulțumesc pe această cale tuturor persoanelor ce au fost alături de campania Mulțumesc Mamă pe Facebook și magazinelor Selgros. P&G dorește să mulțumească Comitetului Olimpic și Sportiv Român pentru suportul oferit în cadrul campaniei Mulțumesc Mamă. Ne bucurăm că magazinele Selgros au luat parte la această campanie și că vizitatorii paginii de Facebook Procter & Gamble România susțin tinerele talente. Magazinele Selgros au alăturat promoției Procter & Gamble pentru a încuraja pe tineri să practice sportul. Ne bucurăm să vedem amploarea acestei campanii și dorim să-l felicităm pe Valentin pentru rezultatele obținute.